și-o face frumos. Când pe față, când pe dos, domne, e ceva spectaculos, domne. Din 2 timp și 3 mișcări am fumat 2 țigări, a golit și 3 pahare, gata pe decolare. Are sutien mortal cu pene de papagal și bikini mici, mici, mici. Luați-o, fraților, de aici. Alo, Delta Force, alo, baza, baza. Alo, Delta Force, alo, baza, baza. Shiki, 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 boo, a tras